Avem nevoie la kilometru 0 să chiar dacă suntem și să vă arătăm puțin profilul lucrării. Stabilizează termenul. Camera. Băieți, nu puteți să veniți în lateral aici. Veniți în lateral cu camera. Veniți în lateral zona. În spatele meu. Aici este kilometru 200. Scuze-mă. Am început de aici, avem terenul liber de taxi. Nu avem pădure. Pădurea este aici, dar aici nu e pădure. Toată zona asta care vedeți. Nu, vorbește, îl prezintă. Asta, asta a fost vorba în hotărârea de guvern care s-a dat și a fost publicată luni. Noi am fost cu totul pregătiți doar să intrăm în cadrul legii. De luni am putut începe. Au intrat colegii de la Ocolo Silvic cu lucrarea. Începem de coperta de aici. Aici avem un viaduc de 260 de metri, chiar la kilometru zero, care este bordat de coloane pentru consolidări. Avem total lungime 5 km500, din care 2 km sunt lucrări de arde, poduri și viaducte. Vedem declivitatea și până aici ne plecăm de aici, care de urcat până acolo, după ce este un profil în ax, în lungul lucrării. Ca termină am început, suntem în graficul pe care ni l-am asumat. Lucrarea trebuie să termine peste 2 ani, are termen de execuție 48 de luni, începând din 29 mai. Este pentru că nu vă imediat după ce termină. Nu vă gândiți că sunt numai 5 km, că sunt lucrări complexe. Aici avem tot tipul de lucrări de construcții de drumuri. Avem poduri, avem viaducte, avem consolidări, coloane de 1200, avem consolidarea terenului de fundare cu coloane de piatră. Avem excavații, avem împluturi, avem materiale nu foarte bune. Avem și poligonul de la Agire, care trebuie bordat pe 1,6 km. Ca să vă imaginați, este un panou metalic. E un panou metalic de 6 metri înălțime, din tablă de 5 mm. Obligator. Care trebuie instalată pe centura. Care protejează zona de aici este poligonul. Plus bintele din interiorul. Se reamenajează aliniamentele de tragere, se bordează cu niște bute. Din nefericire am prins și un sit arheologic mare. Foarte, foarte mare, cel mai mare din zonă, din secolul 3. Da, nu, l-am protejat, deja ne lucrăm, însă l-am așteptăm să vedem ce se întâmplă cu muzeul, deci nu este o problemă. Nu, avem o sută de probleme. Acum, hai să ne organizăm un pic pentru prefedin, așa. Continua. Vreau să știu exact care e termenul asta, mă întreb pe mine, pentru că trebuie să ne ținem de termene în această guvernare, că altfel vedem că dacă lăsăm altora, nu-l fac. Da, vă mulțumesc, domnule prim-ministru. Categoric pentru dezvoltarea municipiului Zalău, pentru dezvoltarea județului Sălaj și de ce nu pentru tot ce înseamnă mobilitate în această regiune a țării, varianta ocolitoare a municipiului Zalău este extrem de importantă. Anul trecut, așa cum spunea domnul prim-ministru, am reușit să deblocăm câteva obiective de acest gen, pentru că nu este singurul la nivel național care era din categoria lucrului prost făcut. Pentru că aveam obiective de acest gen la Tecuci, la Bârlad, la Mihăilești, ca să dau doar câteva exemple, centură ocolitoare, unde lucrările au început în urmă cu 10-15 ani și erau nefinalizate. La fel s-a întâmplat din nefericire și aici. Etapa 1 s-a finalizat în 2010, iar aproape 11 ani am stat ca să deblocăm acest proiect. Anul trecut a fost semnat contractul de proiectare și execuție, iar în acest an avem toate premizele
ca lucrările să meargă fără nici o opreliște. Avem autorizație de construire, hotărâre de guvern pentru tot ce înseamnă expropieri, inclusiv cele 12 hectare de fond forestier. Avem alocat 15% avans, peste 30 de milioane de lei. Am alocat deja, acești bani sunt în contul antreprenorului. Așadar, avem toate condițiile ca în 2023 acest obiectiv să fie dat în trafic. Acesta este motivul pentru care astăzi am ținut neapărat în drumul nostru spre Șimleu Silvanii, să vedem că lucrurile merg în direcția bună, că ceea ce am făcut anul trecut are finalitate, iar alocările din acest an își găsesc până la urmă transpuse în lucrări. Toți banii pe care i-am alocat sunt aici transpuși în lucrări executate pe centura ocolitoare. Eu vă mulțumesc pentru atenția pe care au acordat acestui obiectiv, atât presei locale, cât și celei regionale, naționale, și sunt convins că în parteneriat cu voi acest obiectiv va ține ritmul, lucrările vor ține ritmul cu ceea ce își doresc zălăoanii sălăjeni. Vă doresc o zi excelentă. Să veniți zilnic, să vedeți cum evoluează lucrurile. Mult succes! Domnul, singurul lucru vreau să mai zic, până la conferința de presă de la ora 4:30, am văzut că s-a iscat în spațiu public acel dezbatere despre PNRR. PNRR n-a fost respins, nu a fost retrimis. O să vorbim despre PNRR la următoare, dar ca să fie foarte clar pentru toată lumea. Mulțumim!